Mama dansează. Cum Milena dansează? Ia moartea, papa. Hai spune țibă, Lucuțu, țibă. Nu, nu. Nu, caca, aruncă, aruncă. Aruncă, mămică. Nu, asta caca, ia. Și uitați cât s-a uitat și-a găsit-o. Ciucea. Dă pup întâi. Dă pup lui mama și mama dă. Dă pup lui mama. Dă pup. Dă aici pup. Hai dă aici pup. Pune aici pup. Dă-te pup. Bravo. Ce ai făcut?